Să-l tai tuturor. Internet, asta contează. Să-l tai tuturor. Hai să ne jucăm Da, asta e Mario. fratele meu, OOB, bară jos, 666. Da, Ce faci? numărul lui Dracu. Ce? Te vedeți? Are... Bă! Știi de ce îl cheamă Noob? N-O-O-B? Pentru că este un... Stai mă să scap. Ce? Cred că a ieșit. Intră înapoi. Dar oricum el este aici, față de noi. Dar are și el canal de YouTube. Îl cheamă Mario și Alex, da. Mario și Alex cheamă... Fără ș. Fără ș. Bă, și cu ș. Așteaptă-mă. Bă, mi-apar tot... Ai, du-te. Găda, gădi, găda, îmi vine viro cadou. Ieși. Exit, așa. Mama, bagă jocul cu stricți. Hai. Bă, hai, vină cu mine. Bagă. Bă, vină mă după mine, bagă-te aici. Aici. Mă bag eu? Da, fac cu două persoane pe harta asta. Frumoasule. Da. Noi nu știam unde se pune motorul la dubă, dar ghici unde se punea. Se punea în cotiera din... Cum să vă zic eu? Unde e frâna de mână. Deci, când am văzut așa ceva, nu mi-a venit să cred. Bă, ce motor se pune acolo? Să iei un motor de la altă mașină care nu e la fel. Eu deja m-am băgat. Să pui la o dubă. Trabant, cred că. Să iei motorul de la Trabant, să-l pui la o dubă. Bă, ce s-a întâmplat? Open the door. Stai un pic. Gata. Open the door. Deja a deschis. Doamne. Pe la mine nu mi-apare. Unde ești? Nu ești aici. Ei, nu sunt. Eu am văzut ești. Ha? Cum aici? Ești Enderman. Enderman, am mers și eu așa mai repede. Așa sunt și eu la școală. Alex, mergem cu duba ori cu Trabantul. Să mai căutăm Stai că ceva. am o problemă cu ochii. Mă scuzați că o să fac așa pentru că mi se lipesc mereu ochii de gene și... Casa! Horror! Alex, hai mă adu mâncare, adu ce vrei. Dar nu mai mergem cu Trabantul. Cu ce vrei să mergem? Zi, cu ce mașină? Cu tractor! Hai mă zi! Nu știu. Hai mă zi mai Mașina? repede. Cu mașina asta mică? A? Da. Hai zi că nu bag benzină la asta și după aia îi coaie. Mi-e foame. Litri, dar noi avem 9 litri. 9 litri, dar încape... Nu. Băi, mă bulbesc. 9 litri încape, dar trebuie să ridici. Bine, o să mai găsim de... Voi nu vedeți joc. Ba da, vedeți? 60 de litri, da, nu e. Hai mai repede că băgai benzină, tu bagi. Faci ușile, faci tot. Shotgun. Ia, ce shotgun? Mario intră în ușă. Te văd. Ești Johnny? Bă, nu Are trage. 5. Are 5. Dă mie. Bine. Hai. Luăm și bieră. Un pistol puternic dezvoltat. Marfa puternică dezvoltată de pistoale. Am și unul de ăsta. Bine, nu e adevărat, normal, eu am de bilet. Iar logo-ul de la Roblox. O să vă pun aici.
trebuie. Bă, dar stai că trebuie să le punem uite... Trebuie să o curățăm Așa, ca să ruginita asta, Mario. Da, mașina asta ruginită de 2 bani, o să-i bag filtrul ăsta sau ei nu trebuie. Nu știu. Bă, Mario, ia, poți să muți ăla. Cercul ăla. da, știu asta. A, da, asta, da, știu. Ușile galbene. Portocalii, nu galbene. Elicopter. Bă, astea la voi sunt galben? Pe banana e galbenă. E ușa e galbenă. Bă, uite-te mă, tu confunzi portocaliu cu galben. Ia vină A, la banana. da. Da, are el probleme, dar n-are Aici e probleme. galben. Bă, strag una de nu te vezi. E vină. Sunt la fel, bă, sunt la fel. Uite, Hai să omule. ne mergem cu rolota. Nu, bă, că am băgat benzină la asta. Nu. Dacă ești tâmpit la cap, tu ba vrei cu asta, ba vrei cu asta. Aici cred că se merge. O să merg fără tine. A, pe du-te, că te întrecă. Te ajut? Hai să-i dăm o cheie. Bagă-și tu motorul să vedem dacă pornește. Motor. Da. Asta... Tractorul ăsta. Așa? Da, tractor. A, n-are. Hai să luăm mașini, ușa galbenă. Cred că în video ăsta îl bat pe el. Mă enervează. Bă, că nu mă pot. Trebuie pe celălalt. Hai. Băi, mă, că mă strictez dacă mai... Bă, mi-e foame. Da, bravo! Hai să mâncăm și nouă ceapă. Eu nu mănânc care, bă. Eu mănânc banana. Bă, stai. Open the door. Bă! Niam. Bă, a plecat capacul. Ai mâncat? Cât viață ai? Cu rolota. Bă, ghiștea nu mai... Bă, dar pun mereu degetul aici când mănânci. Cu rolota. Bă, ai curățat, mă, Regina. Da. Ai curățat-o, se vede. Eu m-am găsit-o și nu știu unde. Bă, ce-ai zis? Îți dau benzina asta să o bei. Gla. Nu vreau eu nimic acasă. Apasă! Bă, că... Dă-mi mie, bă! Mario, nu te să apeși! Nu te să stai așa, te să apeși! Dă-mi mie! Nu știu. Eu nu știu nimic. Îți dau o palmă de nu te vezi. Ah! Nu înțeleg, apăsat. Am alt buton. Vrea păi de pe telefonul meu. Pe telefonul meu.
Bă, Alex, eu ți-am zis să cureți. Schibidi, da bine. Să curăț ingivita asta. Da, bravo, că el știe. Da bine. Schimbăm telefoanele. O clipă ajungem. Acum pornim cu tractorul noastră puternică dezvoltată. Bă, Alex, mâncare n-ai luat și tu la tine, nu? Da, bravo, că nu se... Hai, pune-te în mașină. Băi, așa, hai. Dai să iau pistolul magic. Bă, stai să iau pistolul. Dar să nu tragi. Bine că e babau, da? Da, că nu era. Bă, nu merge. S-a întâmplat ceva cu mașina asta, dar conduce Alex. Alex, ți-am deschis ușa ca la majordom. Ca la... Bă, nu merge! Pune-te în mașină, că eu nu merg. Are ia tu, bine, căruța asta. Bă, dar tu farul i-ai pus? I-ai pus, că nu mă bâlbăiesc. Tot video-ul ăsta o să mă bâlbăiesc. Ușa nu închis. Închisă. Dar geamul, da. Nu merge. Nu cred. Bă, nu merge! Schibidi! Hai, bă! Păi ia dă-mă mie, dă-te jos. Că nu știi nimic. Că ești un noob. E simplu să nu deja. Nubii, când ai pe Roblox skin de noob, nu degeaba ai, pentru că ești noob. S-o stric mașina, bă. Da, la 10 niveluri. De 3 le-ai băgat. Bă, doar cine are, mă, că o sparg. Dar trebuie... Bă, asta... Nu, că eu nu pot să fac. Bă, te-ai uitat? Bă, iată-mă cauciucurile alea de 2 bani încă. Bă, pune-mă astea puternice dezvoltate. Sunt mai mari mai bine. Ia bine. Adios. Tăticule, vină așa. Hai mă că te prostești. Lasă mașina unde e. Că ești prost, nu știi deloc să conduci. Mor de foame. Da. Bă, pune-te mai aici. Rămâi mai aici. Stai. Bă, rămâi mai aici. Trage frâna de mână. Bă, ce pula mea faci mai aici? Ia Da mâna de dă-te mă jos. Că nu știi nimic. Uite, mi-am pierdut. Rata aia mare, nu știu. Uite că ai pierdut un far. Că noi avem un far la mână. Bună. Semnalizarea pornită. Trebuie să punem roată mare.
asta mică, da? Bă, da, așa da. Așa merge și mai bine acasă. Da, pe dar ce mă urcă pe orice bordură? Dacă nu merge, bă, ce nu merge? Da? Cum arată? Aoleu, Monster Truck! Tractor, bă! Uite, vedeți? Tractorul puternic dezvoltat cu roți mari, mici și mici în față, știi? Nu știi să... Bă, astea le luăm de rezervă, știi? A mea pune roata asta. Dar nu merge. La mine merge. Hai să Frumos. ia că este aici cea mai frumos. Asta înseamnă. Hai, ție foame? De ce nu înțeleg? Joc. Bă, mie? Bă, nu stăm o dreaptă. Hai acum. Acum. Bă, Monster Truck. Aduce-o să mă merg. Bă. Nu nimic. Bă, du-te, dracu. E tu ai scos. Eu am scos-o. Păi ce fac eu cu asta? Bă. Nu poate joc de aici. Hai, bă. Hai, mă, hai. Eu mor de foame. Hai, mă, dăm și mie. Ce bă? Hai, dăm mie. Avem moș de treacă. Ți-am zis eu, moș de treacă e mai bine. Băi, dai căruța asta, hai băi. Stai bă, stai. Da, le explorăm mâncare. Ești mâncat. Ai văzut două? Am văzut. Te rog să fie două, te rog. Eu aș vrea să fie un. Pentru mine nu știu. Nu. Că ai fost tu prost și le-ai luat pe toate. Nu am mâncat. Oh, nu, mai am picat și... Bă, a murit. Bă. Continuăm fără Alex. Pentru că... De ce nu? A murit de foame. Mai mor și tu? Mai am cât și noi. După aia începem de la început. Bă, dar ne pregătim direct, da? Mergem repede, nu... Nopșa, da, direct... A, să-i dau eu Robux ca să nu invită, de ce nu? Bă, după aia că mă costă 200, 300. 30 de lei. Mor și tu. Nu, te rog, viață, ține-o. Eu nu te-am făcut nimic. Mă mai pică și Viață. Dă-o. Bă, eu vă omor, bă. lua și tăi. Uite, mă, cum am stat dracu, n-am treabă pe aici. Dar cu ce să treabă pe aici? Bă, văd că am trecut pe lângă o casă. Oh, bine ziua. O să fie război cu ploaie. A, deci tu... Bă, e ușa deschisă. Bă, nu. A, bulevardul... Girohai. Bulevardul... Ghizdăvești? Mă, du-te acolo. Unde-i mâncare? Unde? O
când o pe... Babau! Să dai cu mașina! Dai cu mașina! Dai cu mașina! Fuck! Nici de mănâncă monștru. Ai venit până la stai? Băi, eu am monștri deasupra. Nu, că el mai e sus. Am belită. Ai venit și mâncără, mătii! De tare! RIP Mario! Începem onorul.